Salutare, dragilor! Astăzi suntem la ediția numărul 18, Magia dezvoltării personale la Lipovu. Și iată plăsuțele pregătite de partenerii noștri de la librărie.net cu cărți pentru copilași. Avem și diplomele de la Print, așadar putem să începem evenimentul. Împreună o experiență frumoasă, unde o să ne jucăm, o să facem tot felul de exerciții interesante, o să primiți și premii la final. Și v-a plăcut? Ia spuneți-mi! Da? Cât de mult v-a plăcut?